Acum poți comanda stickere mai ușor pe noul site stickered.com, unde poți alege din modele existente, încărca imagini ce vor fi transformate în stickere sau folosi chatul live pentru a configura împreună modelul dorit. Fiecare sticker costă 2 lei, este rezistent la apă și poate fi lipit pe aproape orice suprafață, iar dacă comanzi peste 50 de stickere, livrarea e gratuită. Ai linkul în descriere. E greu să te înțelegi cu fetele și e și mai greu să le faci să te placă, dar o condiție ca o fată să te placă este să te respecte, să te vadă ca pe un tip puternic, nu ca pe un papălapte. Astăzi vreau să spun 5 lucruri pe care tu trebuie să le faci ca să obții respectul fetelor și să te vadă cu ochi mai buni decât au făcut-o până acum. Hai să vedem despre ce e vorba. Primul lucru pe care trebuie să-l faci ca să determini o fată să te respecte este să fii direct. Să fii direct, să spui ce gândești, să spui părerea indiferent de subiect, fără să-ți fie frică ce ar putea crede ceilalți. O fată va aprecia mult mai mult un băiat care spune ce crede, spune părerea sa sinceră, nu ce vrea ea să audă. Mulți băieți au impresia greșită că dacă spun numai chestii frumoase, numai lingușeri, numai ce vor să audă fetele, îi vor plăcea mai mult. Adevărul e că nicio fată nu e perfectă, nu e prințesa din povești. Și dacă iubita ta sau fata de care îți place face un lucru care te deranjează, te jignește sau crezi că nu e la locul lui, trebuie să-i atragi atenția în legătură cu asta. De exemplu, dacă prietena ta, iubita ta flirtează o dată, de două, de trei ori cu băieți diferiți, trebuie să fii direct și să-i spui în față că e o problemă aici, te deranjează. Nu să stai să accepti orice neregulă pe care o observi doar pentru că ți-e frică că ar putea reacționa urât. Să fii direct înseamnă să-i comunici unei fete și lucrurile pozitive despre ea, dar și lucrurile negative. Al doilea lucru pe care trebuie să-l faci ca o fată să te respecte este să nu o lași să te controleze sau să te folosească. Nu lăsa niciodată o fată să-ți umble prin telefon, să-ți interzică cu cine să ieși sau să te folosească ca pe un sclav pentru nevoile ei. Într-o relație sănătoasă, ambii parteneri trebuie să se afle pe picior de egalitate, nu unul stăpân și altul sclav. Unele fete, când văd că le divinizezi și că nu ai pic de stimă de sine, pot să te calce în picioare, să te folosească și să profite de tine. Ori nicio fată nu o să te respecte vreodată dacă tu nu ai respect față de tine. Al treilea lucru pe care trebuie să-l faci ca o fată să te respecte este să practici activități care nu o implică pe ea. Sunt unele cupluri care pur și simplu sunt lipiți unul de altul. Nu fac absolut nimic separat. Eu cred că o relație are nevoie și de spațiu, de aer, adică să faci și lucruri separat de partenerul tău. Poți să mergi la fotbal, să ieși cu prietenii tăi, să lucrezi la hobby-urile tale. Orice, dar care nu implică pe fata de care îți place sau pe iubita ta. Și asta o va face pe ea să realizeze că nu ești dependent de ea, că ai propria ta viață. Și să ai propria ta viață este un lucru demn de respect. Al patrulea lucru pe care trebuie să-l faci ca o fată să te respecte este să fii lângă ea la nevoie. Poate că are probleme, poate că trece printr-o perioadă grea și are nevoie de ajutor. Tu trebuie să fii alături de ea și dacă nu poți să o ajuți cu nimic, măcar fii acolo și oferi sprijin moral. De cele mai multe ori fetele nu vor ajutor din partea ta, vor doar să le asculți, să le înțelegi și să fii acolo. Dacă ești capabil să faci aceste lucruri și ești un om pe care te poți baza, fii sigur că fetele te vor respecta. Și al cincelea lucru pe care trebuie să-l faci ca o fată să te respecte este să o respecti și tu pe ea. Asta poate să însemne să-i faci un mic cadou din când în când, când nu se așteaptă. Să o duci la filmul nou care a apărut și pe care a zis că vrea să-l vadă sau să-i deschizi ușa de la mașină. Aceste gesturi mici denotă că ții la ea, că îți pasă de ea. Respectul nu e un lucru pe care îl obții odată și gata, uiți de el. Trebuie întreținut, îl poți pierde. Dacă faci greșeli mari în continuu, te porți neadecvat și rănești fata de lângă tine, nu te va respecta niciodată. Așadar, dacă vrei să obții respect, trebuie să îl și oferi. Da, oameni, acesta a fost videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut și v-a fost de ajutor, vă rog frumos să-l distribuiți mai departe, să vă abonați, bineînțeles, dacă n-ați făcut-o, să lăsați un like și să-mi dați un follow la Eddie Advice pe Instagram, unde puteți, bineînțeles, să-mi adresați orice fel de întrebare legată de viața voastră personală, iar eu voi încerca să vă ajut. De asemenea, dacă ai o problemă urgentă și ai nevoie de ajutor, poți apăsa butonul alăturate de mai jos și vei primi numărul meu de telefon unde mă poți suna sau îmi poți trimite mesaj și îți voi răspunde în aceea zi, spre deosebire de Instagram, unde răspund cam după 2 săptămâni. Și acestea fiind spuse, eu am fost Advice sau Eddie și până data viitoare, nu uita, pune eu în reușită, nu rateu. Pa, pa!